Bine v-am regăsit la horoscopul aferent lunii august. Dragii mei, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale acestei luni, parcursul și felul în care veți resimți aceste lucruri în funcție de semnul zodiacal în care v-ați născut, dar vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale. Prin urmare, dragii mei, în cazul în care n-ați făcut acest lucru, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja, pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți o analiză astrologică aprofundată, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi, astfel încât să vă puteți răspunde la orice fel de întrebare aveți legată de unul dintre segmentele vieții voastre. De asemenea, mă găsiți pe paginile de Facebook și Instagram cu Terapie prin Astrologie. Dragilor, haideți să vedem ce v-a pregătit luna august. Vă pup! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Fecioară, și bine ați revenit la un nou video aferent horoscopului lunii august. Pentru voi, începutul de lună este unul intens pentru că avem așa, pe data de 5 august, Venus va trece din zodia Leu în semnul vostru zodiacal. Tot pe data de 5, Mercur, care se află în semnul vostru zodiacal, își va începe o nouă perioadă de retrogradare până pe data de 29 august. Iar în intervalul 6-8 august, luna vă va tranzita semnul zodiacal. Așadar, iată ce de agitație în semnul vostru zodiacal, iar toate aceste lucruri se petrec în sfera socială, în segmentul social al vieții voastre, în cadrul grupurilor din care faceți parte. Este posibil acum să vină acel moment în care să faceți curățenie în plan social, în grupurile din care faceți parte. A venit momentul în care să analizați mai bine contextele din care faceți parte, anturajul vostru, să vedeți se mai potrivește sau nu cu valorile voastre, cu principiile voastre, cu ceea ce vă doriți voi, mai aderă cumva la viziunile voastre. De asemenea, este un moment bun în care să reflectați și să reanalizați obiectivele voastre pe termen mediu și lung. Deci este o perioadă foarte bună în care să vă faceți curățenie în gânduri, să vă faceți curățenie în emoții, dar și în viața voastră de zi cu zi, în plan concret, în plan fizic, în plan financiar, să vă organizați mai bine, să vă structurați mai bine bugetul, să fiți mai atenți la cheltuielile voastre, să vă verificați, să aveți un plan de backup întotdeauna, da? în plan financiar. De asemenea, din punct de vedere intelectual, din punct de vedere al gândirii și al comunicării, veți fi mult mai conectați la zona aceasta de introspecție, veți gândi mult mai mult înainte să comunicați ceva. Iar din punct de vedere emoțional, lucrurile se vor clarifica, pentru că luna vă va tranzita semnul imediat după ce va avea loc faza de lună nouă în zodia Leu pe data de 4 august, iar acest lucru va aduce cu sine posibilitatea unor noi începuturi din punct de vedere emoțional, de a da să zic așa, de a reîmprospăta poate chiar o relație pe care o aveți sau de a vă da șansa de a fi cu cineva cu care vă doriți să fiți de mult timp, dar să fiți oficial. Adică să arătați lumii iubirea voastră, să arătați lumii persoana dragă sufletului vostru. Veți fi mult mai asumați cu emoțiile voastre, veți fi mult mai asumați cu ceea ce gândiți, veți fi mai corecți, mai transparenți, mai hotărâți, mai vehemenți în ceea ce vă doriți. Deci, un început de lună pentru voi foarte interesant, foarte intens, doar că este benefic să fiți atenți la modul în care aceste lucruri se răsfrâng asupra vieții voastre personale, pentru că puteți întâmpina provocări de la o persoană aparent apropiată vouă, care vă va pune tot felul de piedici în buna desfășurare a acestor lucruri, se va pune contră, vă va face tot felul de șicane, vă va provoca cu tot felul de situații, vă va testa nervii, răbdarea. Cumva se va interpune între voi, nevoile voastre și
dorințele voastre și persoana iubită. Deci o persoană intrigantă care își poate face simțită prezența și care poate crea conflicte, care poate crea neplăceri, dar totodată aceste lucruri vă vor determina să vă îndreptați către o schimbare bruscă, către un final brusc. Iar acest lucru vă va aduce eliberare, dragilor. Așa că fiți atenți, fiți vigilenți, fiți răbdători, analizați lucrurile înainte să acționați, pentru că voi aveți această capacitate de a reflecta. De asemenea, tot în semnul vostru zodiacal se află și Juno, asteroidul căsătoriei, asteroidul iubirii, așa că în plan subconștient se produc niște schimbări majore cu privire la percepția voastră legată de ideea de căsătorie. Deci veți aduce niște schimbări fantastice în acest segment al vieții voastre, la nivel de vindecare, la nivel de pur și simplu de percepții noi, de mentalități noi. Deci în voi se va produce o schimbare fantastică, se dă așa un restart, un refresh, cumva vă reinventați. Dar trebuie să vă așteptați că și aceste lucruri vin la pachet cu un anumit nivel de disconfort. Mijlocul lunii va face ca Mercur retrograd din semnul vostru să treacă în zodia Leu, cumva scăpați așa de povara guvernatorului vostru până la finalul lunii. Pe data de 29 acesta își încetează mersul aparent retrograd, dar rămâneți cu Venus la voi acasă. Ei bine, dragilor, veți avea mai mult curaj să vă exprimați, veți avea mai mult curaj să spuneți ceea ce gândiți, ceea ce simțiți. Vă veți simți mai liberi în zona asta de exprimare, chiar dacă vorbim despre un Mercur retrograd, dar totuși Leul vorbește despre curaj. De asemenea, este bine să fiți atenți, pentru că pot exista anumite probleme pe care vi le poate face o femeie. Indiferent că sunteți domni, că sunteți doamne, există aici o femeie care este intrigantă, care vrea să vă pună bețe în roate, care vrea să vă creeze o imagine nu tocmai plăcută în fața prietenilor sau a cunoscuților voștri sau a colegilor voștri de la locul de muncă. Deci este o persoană aici care cumva vrea să vă enerveze sau să vă pună într-o lună proastă. De asemenea, tot această persoană poate lansa anumite bârfe, anumite zvonuri despre voi care să vă enerveze. Important este să identificați această persoană. Este posibil să fie chiar din plan personal, o persoană cu care poate ați avut o relație și acum acea persoană este frustrată și încearcă să arunce cu noroi în voi. Fie a fost cineva care a pus ochii pe voi și căreia nu i-ați dat atenție și acum vine și se răzbună în fel și chip. Cert este că aveți nevoie să fiți cu băgare de seamă, pentru că această persoană este extrem de alunecoasă, de prefăcută, de ascunsă, de falsă și vă poate păcăli foarte ușor dacă, bineînțeles, vă veți da dovadă de naivitate. Dacă însă veți alege să fiți vigilenți, așa cum v-am spus și pe partea de început a lunii, și veți avea acea claritate despre care am vorbit, veți depista imediat intrusul și veți ști ce să faceți ca să îl eliminați din cadru. Așa că un mijloc de lună intens pentru voi, cu destul de multe provocări, dar pe care sunt convinsă că le veți depăși cu bine. Pe final de lună, dragilor, mai exact pe data de 22 august, soarele va trece în semnul vostru zodiacal, iar acest lucru vă va crea contextul în care să fiți foarte concentrați în plan profesional, veți fi vedete, lumina reflectoarelor se mută pe voi și veți avea șansa să vă afirmați și mai bine la locul de muncă, cu toate că poate exista cumva un soi de nemulțumire, pentru că în plan personal
se creează un soi de dezechilibru și puteți primi reproșuri de acasă că vă petreceți prea mult timp la locul de muncă, că sunteți prea dedicați activității voastre și investiți foarte multe resurse acolo și neglijați ceea ce se află în plan personal. Prin urmare, provocarea de final de lună este să găsiți echilibrul între viața personală și cea profesională. De asemenea, este benefic să vă gândiți la niște economii, la a petrece mai mult timp cu copiii în cazul în care aveți, să petreceți mai mult timp de calitate cu aceștia, să le alocați mai multă atenție. Este posibil să existe anumite cheltuieli spontane, să vă treziți în situații neașteptate și să trebuiască să apelați la economiile voastre, însă, așa cum am spus, cu soarele care va fi în semnul vostru zodiacal, se vor ivi contextele necesare pentru a fructifica partea aceasta profesională, pentru a reuși să obțineți poate o mărire de salariu sau poate chiar o nouă funcție, o promovare sau să, de ce nu, să veniți cu idei noi de proiecte, astfel încât să vă faceți remarcați și să vă creați contextul prin intermediul căruia să puteți câștiga mai mulți bani. Din nou, atenție la intrigi, atenție la persoanele care încearcă să vă păcălească, să vă manipuleze, să vă inducă fel de idei, de chestiuni false, mincinoase. Mare atenție la femeile din jurul vostru, mai ales la cele care sunt mai în vârstă. Deci atenție la femeile mai în vârstă, pentru că acestea caută să vă îmbrobodească, ca să spun așa, încearcă să vă confuzeze. Așa că un final de lună intens, pe data de 29 august, Venus va părăsi și ea semnul vostru și va trece în zodia Balanță, așa că veți rămâne cu soarele pe final de luna august și, bineînțeles, pe durata lunii septembrie. O lună august pentru voi încărcată, plină cu fel de evenimente neprevăzute, provocatoare, însă de voi depinde cum alegeți să le gestionați, dragilor. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Fecioară în luna august. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile oracol. De această dată am ales carduri cu mesaje astrologice. Haideți să vedem ce mesaje suplimentare aveți voi aici, dragii mei, pentru luna august. Un mesaj deja a vrut să iasă. Haideți să vedem dacă mai există vreun mesaj suplimentar sau nu. Da. Aveți două mesaje, dragilor. Primul mesaj vine de la Venus, care vorbește despre iubire, dragilor. Vorbește despre frumusețe, vorbește despre stabilitate financiară, despre relația cu copiii și despre creativitate. Venus, care, așa cum v-am spus, pe durata lunii august va fi în semnul vostru zodiacal și vă va ajuta să vă găsiți stabilitatea în cadrul familiei sau să vă formați o nouă familie sau chiar să vă conectați mai mult la familia de origini, mama, tata, la casa părintească. S-ar putea să vă năpădească nostalgii vechi, amintiri din copilărie. Poate veți dori să vă vizitați familia sau să vizitați locul în care v-ați născut sau ați crescut. Deci, niște mesaje suplimentare care vin cumva să completeze ceea ce v-am povestit și eu în partea de astro. Dragii mei, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna august să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!